Oameni buni, ia priviți ce coroană mi-am făcut. Foarte ușor, căutați o cutie. Eu am găsit o cutie, formă așa. Și dacă vreți, puteți să vă faceți coroană de asta. Eu o pun pe cap, formă de carege, ceva gen. Și coroană din... Da, și coroană din carton, tot din carton. Căutați de pe internet. Nu mai știu, dacă vreți, puteți să faceți coroniță de asta. Trebuie să căutați niște carton și faceți din niște foi, din niște coperți de caiete vechi, care vă trebuie. Puteți să faceți încă una sau două, câte doriți, și faceți coroană. Eu mi-am făcut-o așa, dar puteți să vă faceți și altfel. Și vă trebuie bandă de asta sau scoci. Bandă sau scoci. Eu mi-am pus bandă că momentan am găsit celelalte. Am scociul, nu mi l-am găsit și am pus de asta. Pa, pa, și să vă abonați pe canalul meu. Alexe. Și că abonați-vă pe canalul meu, Alexe Regele Hit. Căutați-mă Alexe Regele Hit și căutați-mi și abonați-mă. Și canalul meu. Și canalul lui băiatul ăsta de aici, de lângă mine, Ramona Necula, canalul lui și pe canalul meu. Suntem doi, vrem să câștigăm premii. Să fim regii pe pământ, vărâțu! Vărâțu! Asta e prietenul meu al doilea. Ne-am făcut coroane din carton. Pa! Da.